Doamne, cum se îndoaie podul. Unde e Tesla Model 3 Highland? Cum o va folosi un utilizator? Ce-l va enerva zilnic? Fleapă Mercedes badge on it și n-ai ști că e o Kia. Bună dimineața de la Covasna! Pe o dimineață foarte, foarte răcoroasă am ieșit repede din hotel să vă prezint finalistele de anul acesta de la Best Electric Car în România. Da, am ajuns la a 4-a ediție, a 3-a la care particip eu și trebuie să vă spun de la început faptul că este cea mai grea de jurizat ediție de până acum. Mi se pare că cele 7 mașini din spatele meu sunt atât de bine echilibrate între ele și toate au plusuri și minusuri atât de apropiate, încât anul acesta îmi va fi cel mai greu să jurizez care să primească titlul de Best Electric Car în România. Iar asta ne spune câteva lucruri importante despre industria auto. Ne spune faptul că jucătorii tradiționali din piață, producătorii auto, evoluează foarte mult, mașinile electrice evoluează foarte mult și lucrurile se egalizează în acest moment, iar clienții încep să primească din ce în ce mai multă tehnologie, care și ea la rândul ei este din ce în ce mai bună, pentru prețul plătit. Și o să vedeți că, spre deosebire de alte ediții unde aveam mașini de peste 100.000 de euro, anul acesta finalistele sunt în mare parte în jurul zonei de 40 spre 50.000 de euro. Iarăși, încă un lucru care joacă în favoarea clienților. Și nu sunt mașini rele absolut deloc și eu am o presimțire că câștigătoarea ediției de anul acesta va avea un preț din acea zonă. Și de la început trebuie să vorbim de elefantul din încăpere, nu? Pentru că știu deja că sunt unii dintre voi care tastați deja comentariul ăsta. Unde e Tesla Model 3 Highland? Ca și la alte ediții, știu, Tesla Model 3 Highland trebuia să fie aici în line-up. Ea a fost printre cele 14 mașini nominalizate. Noi am votat-o ca finalistă, dar atunci când am contactat Tesla România, reprezentanții Tesla din România, și ne-am spus că mașina lor este finalistă, fusese votată cu o largă majoritate să fie parte din acest line-up, am fost, n-aș spune politicos, refuzați de către Tesla. Ne-au spus că ei nu vor să participe în această competiție. Ce putem face dacă Tesla nu vrea să ne ajute măcar cu o mașină pe care să vă prezentăm? N-am avut ce face, așa că am mers înainte cu restul mașinilor, dar credeți-mă că aveți ce să vedeți. Și haideți să facem o enumerare scurtă a modelelor pe care le vedeți lângă mine și o să vă spun de pe acum că o să mă axez mai mult pe mașinile pe care nu vi le-am prezentat deja pe canal. Din toate acestea, 4 mașini deja le aveți prezentate în detaliu pe canal în clipuri dedicate. Volvo EX30 este prima dintre ele și cred că are cea mai mare prezență la mine pe canal. Am undeva la 4 clipuri deja cu ea. Am disecat-o din toate punctele de vedere. Dacă vreți să vedeți ce părere am despre ea, intrați pe oricare dintre acele clipuri. Inclusiv am mers să fac drifturi cu ea pe un lac înghețat. Aici avem prima mașină pe care am condus-o în premieră la acest eveniment, de la București până aici. Se numește Volkswagen ID.7 și vă spun din acest moment, o să vorbim un pic mai mult despre ea mai târziu, m-a impresionat foarte, foarte mult. Nu credeam că Volkswagen poate să facă o mașină electrică atât de bună. Mergând mai departe, altă mașină pe care am condus-o în premieră zilele acestea, Hyundai Ioniq 6, care deja am programat-o pentru un test exhaustiv aici pe canal și o să o vedeți în detaliu. Dar iarăși e o mașină care m-a impresionat în mod foarte plăcut și care cred eu că are foarte mari șanse la titlul de anul acesta. Trecem mai departe la BMW iX2 pe care vi l-am arătat de curând. Singura mașină din acest line-up care folosește în continuare o platformă de mașină termică pe dedesubt. Asta s-a văzut mai ales în comparație cu toate mașinile de aici care folosesc platforme dedicate electrice. O să vedeți mai târziu că o să vă explic exact cum am jurizat și de ce și cum a afectat jurizarea mea această mașină. Încă o premieră pentru mine, Renault Scenic E-Tech. Încă o favorită la titlu. Vă spuneam, este foarte, foarte echilibrat anul acesta. Mașină pe care am condus-o în premieră și care are a doua cea mai mare baterie de aici, de 87 de kWh utili. Da? Este absolut impresionant cât de multă baterie oferă Renault de banii aceștia. MG4, o mașină pe care ați mai văzut-o pe canal, dar nu în această configurație. Aici avem versiunea long range cu baterie de 74 de kWh utili, abia adusă în România cu 245 de cai putere și un preț fix pentru că avem un singur nivel de echipare, 42.000 de euro. Și ajungem și la
regele acestui line-up. Vă vine să credeți sau nu, deși este cea mai mare mașină de aici, din toate punctele de vedere, și cea mai scumpă, are și cea mai mare baterie, nu are cu mult peste media de putere a acestor mașini de lângă mine, dar mașina asta, în ciuda dimensiunilor rubensiene, este cea mai rapidă din acest line-up. Kia EV9, o mașină pe care v-am prezentat-o pe canal. Din punctul meu de vedere, Kia EV9 este, by far, cea mai bună mașină de aici. Nu există îndoială. Este cea mai spațioasă, este cea mai puternică, este mașina cu cea mai mare baterie, dar are două probleme mari. Prima problemă, prețul. Prețurile pentru EV9 încep mai sus decât la restul mașinilor de aici. Mai mult decât atât, deși încep de la 72.500 de euro, mașina din spatele meu este 90.000 de euro, așa cum este configurată în acest moment aici la concurs. Asta o face o propunere foarte limitată, pentru că nu foarte mulți clienți se vor permite. Și recunosc, am spus că mașina asta are un raport calitate-preț impecabil și mi se pare în continuare că mașina aceasta, pentru ce oferă, este ultra ieftină. Cum zicea colegul meu de echipă, Adi Dima, de la E-Blog Auto, zilele trecute când a condus-o și el în premieră, slap a Mercedes badge on it și n-ai ști că e o Kia. Dar prețul mare o penalizează în acest caz, cum s-a întâmplat și la edițiile trecute când am testat EQS, când am testat i7, 200.000 de euro e prohibitiv pentru foarte multă lume. Și al doilea motiv pentru care e penalizată puternic, e o mașină de nișă. În experiența noastră de ieri, prin centre comerciale, pe drumuri întortocheate și așa mai departe, mașina asta s-a chinuit. Nu e o mașină făcută cu care să mergi zi de zi prin oraș, o mașină care să-ți permită să o folosești zilnic ca oricare alta din acest line-up. Deci va fi o propunere pentru un anumit tip de client extrem de nișat. Și deși, repet, este cea mai bună mașină de aici, din toate punctele de vedere, aceste două motive o pun undeva pe locul 3 spre 4 în preferințele mele, dacă e să judecăm cât se poate de obiectiv. Da, nimeni dintre noi nu poate fi 100% obiectiv. Așa că, acum vom vorbi despre fiecare mașină în parte, câteva dintre ele le voi și filma în timp ce le conduc și vă voi explica exact cum am jurizat eu anul acesta la Best Electric Car 2024. Și înainte să trecem la faza următoare, trebuie să mulțumim sponsorilor: Arval, ca de obicei sponsor Best Electric Car, Vitesco Technologies, iarăși alături de noi pentru al 4-lea an aici, și Bosch Car Service, sponsorii principal, alături de L-Drive, care ne-a dat curent să ajungem până la Covasna și înapoi, a fost foarte generoși din acest punct de vedere, Hotel TTS Covasna. Și haideți să mergem mai departe. Și acum, cea mai mare provocare cu cea mai grea mașină din tot grupul de astăzi. Doamne, cum se îndoaie podul. Doamne, cum flambează. Vai, cum se aude. Vai, cum se aude. Uf. Bine ați venit la prima mea tură cu Renault Scenic E-Tech. O mașină care cred eu că va avea un cuvânt greu de spus în segmentul în care operează. Este vorba de segmentul cel mai disputat în Europa în acest moment. SUV-uri de segment compact, segment C, spuneți-le cum vreți, dar cu tren de rulare, cu motorizare electrică, care teoretic este viitorul. Despre asta ne vom certa ani de zile la rând de aici încolo, nu mai are rost să discutăm. Dar ce voiam să vă spun este că m-a impresionat mașina asta chiar și de ieri, de când am condus-o prima oară. Mi se pare o mașină făcută așa cum trebuie
și o propunere foarte interesantă pentru cei care vor o astfel de mașină. Specificațiile, din punctul meu de vedere, vorbesc de la sine, dar atenție că există două combinații, dacă vreți, de baterie și motor. Prețul de pornire pentru un Renault Scenic E-Tech în România este de 39.900 de euro, ca la Kaufland. Da? Deci 40.000 de euro, dar nu pentru varianta asta pe care o testăm noi, ci pentru varianta cu baterie de 60 de kWh și 170 de cai putere pe puntea față. Mi se pare foarte bine că Renault comunică doar puterea netă a bateriei față de alți producători care dau puterea brută și după aia trebuie să stai tu să cauți care e valoarea netă, pentru că pe tine te va interesa întotdeauna valoarea netă, pentru că aia e capacitatea utilizabilă a bateriei în orice mașină. Adică dacă te uiți în configuratorul Renault și o să vezi Renault Scenic E-Tech 60, înseamnă că are 60 de kWh util. Mașina pe care o conducem noi are un preț de pornire de 45.000 de euro, pentru că este versiunea pentru cei care fac naveta, să spunem. 87 de kWh utili, a doua cea mai mare din acest grup de mașini de aici, de la Best Electric Car, depășită doar de EV9 și nu cu mult, și 220 de cai puși pe motorul de pe puntea față. Mașina este tracțiune față, doar atât, indiferent ce versiune o să-ți cumperi. Poate în viitor o să vedem și o versiune cu tracțiune integrală, dar nu cred. Pentru că mașinile astea în ziua de azi, SUV-urile astea, nu sunt făcute neapărat pentru off-road, nu ai nevoie în mod necesar de tracțiune integrală, clienții nu o cumpără în mod necesar tot timpul, așa cum am spus în foarte multe clipuri, și probabil Scenic-ul nu o să fie oferit cu tracțiune integrală. Ce m-a impresionat cel mai mult la mașina asta? Suspensia, autonomia și eficiența. În primul rând, suspensia se așează foarte bine pe drum. Vorbim de o mașină care are jante pe 20 și totuși amortizează impecabil denivelările. O mașină care stă foarte bine pe curbe, o mașină care se conduce foarte, foarte bine și datorită centrului de greutate foarte jos. Apoi, eficiență. Pe parcursul acestui traseu pe care l-am avut, până acum mașina are un consum mediu de 18,3 kWh și a fost condusă în toate tipurile de condiții, la deal, la vale, pe autostradă, pe DN, în toate tipurile. Autonomia va depinde foarte mult de două aspecte: eficiență, da, consum, și mărimea acumulatorului din pod, dacă nu e baterie, acumulator. Și combinația dintre astea două îți dă autonomia. Sunt mașini care au consum mai mic, dar și autonomie mai mică, pentru că au baterie mai mică. Sunt mașini care au autonomie mai mare datorită capacității bateriei, dar cu consum mai mare. De ce este important să le discutăm în separat? Pentru că o mașină cu eficiență mai bună înseamnă costuri mai mici de exploatare pe termen lung. Pe lângă faptul că ai autonomie mai mare în majoritatea cazurilor, asta înseamnă că vei încărca mai rar și asta înseamnă că vei cheltui mai puțini bani și, în foarte multe cazuri, vei sta mai puțin la încărcare. Apropo de încărcare, mașina asta are o putere maximă de încărcare de 150 de kW, ceea ce e decent, având în vedere că e o platformă pe 400 de volți, dar nu este neapărat lider în segment în acest sens și nu este liderul mașinilor pe 400 de volți. Titlul ăsta se duce la Tesla, care cumva, deși are toate mașinile Tesla au platformă de 400 de volți, cumva reușesc să încarce cu 200 de kW și chiar și mai mult în unele cazuri. Asta cred că ar fi punctul în minus pentru mașina asta, faptul că nu are o platformă pe 800 de volți, dar și asta este discutabil. O să vedeți că o să vă spun și la alte modele. E discutabil pentru că avantajul principal pe care îl are o platformă pe 800 de volți este puterea de încărcare. Asta înseamnă că o să încarci mai repede mașina ta pe o astfel de platformă, dar vei depinde foarte mult de stațiile de încărcare. Pentru că, ca să beneficiezi de această platformă, trebuie să ai stații de peste, 250 de kW putere și nu sunt atât de multe. Majoritatea, la punctele unde am alimentat noi, sunt de 150 până în 180. Ieri am alimentat la o stație de 180 de la L-Drive și am conectat EV9 acolo și a tras cu 176 de kW. S-a apropiat și la 178. Deci acolo, da, puteai să exploatezi acest avantaj al platformei pe 800 de volți. Mașina asta, de exemplu, dacă aș fi pus-o la acel încărcător, ar fi folosit maxim 150 de kW și ar fi fost în dezavantajul nostru să folosim stația aia pentru mașina asta. Întotdeauna trebuie să vă gândiți cum să folosiți resursele cât mai echitabil. Dar, ca jurizare, puncte forte pentru mașina asta, pe lângă eficiența, autonomie, bateria uriașă,
reprezintă și aceste ecrane, acest sistem de infotainment OpenR cu Google, care este absolut impecabil, nu numai că are o grafică foarte bună și se mișcă foarte bine, are și foarte multe funcții foarte interesante. V-am mai vorbit despre el, poți să instalezi tot felul de aplicații, ești direct nativ pe sistemul de infotainment al mașinii și este un mare, mare plus. Pentru că subestimăm de foarte multe ori importanța unui sistem de infotainment foarte bun. Când te gândești la o mașină, trebuie să te gândești în primul rând la chestiile pe care le vei folosi zilnic și de care o să te lovești foarte des. Și sistemul de infotainment în orice mașină în ziua de azi este foarte, foarte important. Pentru că te vei lovi de el zilnic și dacă e un sistem lent sau un sistem care e alambicat, cu meniuri alambicate, cu funcționalitate limitată, o să îți scoată pe real în timp. Deci, sistemul de infotainment, îmi place foarte mult interiorul făcut cu materiale corecte, asamblat cum trebuie. Pe mașina asta, care este un Esprit Alpine, avem și sistem audio Harman Kardon, deci foarte multe lucruri incluse deja și prețul total al mașinii acesteia, în configurația pe care o vedeți, 47.500 de euro. Mi se pare unul foarte, foarte bun. Știu, Renault de 47.500 de euro, wow, ce scump e, știu, vă înțeleg, suntem obișnuiți ca Renault să aibă mașini mult mai accesibile, dar la ce oferă mașina asta, mi se pare un raport calitate-performanță-preț foarte, foarte bun. Și este unul din aturile pe care le are mașina asta în comparație cu rivalii de astăzi. Gândiți-vă numai la faptul că la 47.500 de euro ai o baterie de 87 de kWh. Renault nu se joacă, e clar că au țintit acest model direct către preferințele clienților, direct către ce interesează în mod special. Și dacă e să mai am o ultimă critică la mașina asta, probabil este izolarea fonică. La viteze mai mari parcă putea fi ceva mai bună. Am mers ieri cu viteze de peste 100 de km pe oră și mi s-a părut că ar putea să aibă o izolare fonică ceva mai bună, dar nu e teribilă, doar că am condus ulterior și alte mașini care au avut o izolare fonică mai bună și am putut să văd diferența, dar pentru foarte mulți clienți chestia asta nu este chiar disponibilă imediat, pentru că puțini au ocazia să testeze toate mașinile pe care le testăm noi astăzi back-to-back și să vadă exact diferențele dintre ele și care se comportă mai bine și care nu. Trezite lemnele astea. Probabil că cea mai mare surpriză pentru mine personal la acest eveniment este fix mașina pe care o conducem acum. Este vorba de Volkswagen ID.7, în caz că nu v-ați dat seama. Proaspăt lansată anul acesta. Unii ar spune că vârf de gamă al producătorului german pe partea de electrice și iată că e oferit ca un sedan în teorie. În practică să știți că mașina este foarte mare. Chiar am filmat niște cadre cu ea cât timp era la încărcat la L-Drive înainte de plecare și era parcată lângă BMW iX2 sau BMW X2, care teoretic este un crossover compact. Mașina asta, dacă te uitai la nivelul plafonurilor, era cam la aceeași înălțime cu X2-ul. E masivă, e mare. Înțeleg de ce au trebuit să o facă așa, pentru că ai nevoie de o baterie mare pe dedesubt. Folosește platforma MEB a celor de la Volkswagen, bineînțeles, fiind modulară, dar din punctul meu de vedere este cea mai reușită mașina lor de până acum. Nu mă așteptam, chiar nu mă așteptam la chestia asta.
Și cel mai impresionant lucru la ea este cu siguranță suspensia. Inițial când m-am urcat la bordul ei am zis, bă, mașina asta are suspensie pneumatică. Am verificat ulterior, trebuia să-mi fac temele dinainte, știu, dar am vrut să am așa un contact nefiltrat cu ea, pentru că e o mașină importantă, și am aflat că nu este suspensie pneumatică. Este o suspensie clasică, dacă vreți să-i spuneți, da, cu amortizoare adaptive. Mașina asta are suspensie adaptivă DCC și poți să reglezi cât de moale sau de tare să fie. Și vreau să spun că în cel mai confortabil mod de rulare este absolut sublimă. Absorbe imperfecțiunile cu o grație pe care am văzut-o foarte rar. Are un feeling de limuzină adevărată. Are un feeling de Phaeton, din ce mi-au spus alții jurnaliști cu mai multă experiență decât mine, pentru că probabil știți și m-am plâns de chestia asta de multe ori, eu n-am apucat încă să conduc un Phaeton până acum, spre rușinea mea. Deci da, m-a impresionat maxim suspensia acestei mașini, mai ales având în vedere faptul că nu este pneumatică, este rafinată, este bine izolată fonicul, ajută și profilul aerodinamic, da? Pentru că acesta nu te ajută doar la obținerea unor cifre de autonomie mai bune, ci te ajută și la reducerea zgomotului resimțit la interior. Cu cât mașina taie mai ușor aerul, cu atât va fi mai silențioasă la interior. Specificațiile tehnice. Vorbim despre o mașină cu un singur motor electric pe puntea spate, da? Deci tracțiune spate, 286 de cai, 550 de Nm cuplu, iar bateria are o capacitate utilizabilă de 77 de kWh, undeva la 82 brut. Puterea de încărcare maximă este 175 de kW și din ce am observat el e bine optimizată. Mașina se încarcă destul de repede și per total mi se pare cu adevărat o limuzină. Da? Pe parte de rafinament, de spațiu, e foarte mult spațiu în mașina asta, inclusiv în spate am încăput destul de bine. E o critică, bancheta e un pic prea înclinată pentru gustul meu, s-ar putea să stai cu genunchiul un pic sus, dar spațiu, confort, finisajele interioare îmi plac foarte mult. Materialele folosite sunt de calitate bună. Pe ușa am Alcantara cu un plastic moale. E clar că Volkswagen a ținut cont de criticile aduse de noi jurnaliștii pentru primele lor modele, ID3, ID4, care au fost destul de criticate, pe bună dreptate, din foarte multe puncte de vedere, și au remediat majoritatea problemelor. De exemplu, sistemul de infotainment, da? Este cel mai recent de la Volkswagen și funcționează impecabil. Chiar nu mai sunt problemele pe care le avea ID3-ul înainte. S-au păstrat câteva elemente care nu or să fie pe placul tuturor. Butoanele sensibile de pe volan, sensibile la atingere pe volan, sliderele astea la fel, dar sistemul acesta funcționează impecabil. Din punctul meu de vedere e un ecran mult prea mare. Am spus asta și la Tiguan și la Passat când le-am testat. Dar mă rog, oamenii vor ecrane, avem și head-up display, din punctul meu de vedere e de ajuns. Și important, avem și un ecran micuț aici în spatele volanului pe post de instrumentar de bord, care te ajută foarte mult în foarte multe aspecte. Bineînțeles, plafonul e din sticlă, electrocromatică, se închide ca să te protejeze de razele soarelui. Deci, per total, mașina asta îmi place mult. O să o luăm și la un test amănunțit, dar ăsta a fost primul meu contact cu ea. Acum, hai să vorbim de ce nu îmi place la ea în condițiile în care trebuie să o jurizez comparativ cu celelalte mașini. Primul lucru, nu are arhitectură pe 800 de volți, deci nu este neapărat future-proof cum sunt alte mașini. Da? În momentul de față am vorbit despre chestia asta, nu contează atât de mult, dar pe viitor s-ar putea să fie decisiv și dacă nu ții mașina asta pentru doar 2 ani și vrei să o ții pe termen lung, s-ar putea să fie o problemă. Al doilea lucru, prețul. Este a doua cea mai scumpă mașină de aici. Din punctul meu de vedere merită. Din punctul meu de vedere chiar merită. Pornește de undeva de la 55.000 de euro, dar ce vedeți aici, echipare completă, e 68.500. 68.500 o poziționează undeva la 20.000 de euro peste Scenic, peste Ioniq 6, peste multe mașini de aici, peste MG4 cu mult peste. Deci e o diferență destul de mare de preț. Bineînțeles, asta nu înseamnă că toate mașinile vândute vor fi de 68.000 de euro. Unele dintre ele, probabil, vor fi mai aproape de 55.000 prețul de pornire, pe acolo, 60, dar în continuare e o mașină scumpă. E o mașină iarăși, pentru un anumit tip de client și nu cred că va putea deveni mainstream. Multă lume spune că ăsta e Passatul electric. Nu va putea fi atât de populară pe cât a fost Passatul la acest nivel de preț. Și încă o critică e faptul că bateria, în ciuda faptului că mașina este super eficientă, haideți să vedem ce consum are.
În ciuda faptului că mașina este foarte eficientă, acum, pe ziua de azi, avem un consum de 14,5 kWh la 100 de km. Pentru un monstru atât de mare este excelent, dar suntem la vale, e mai eficientă decât Renault Scenic, dar mi-ar fi plăcut să aibă o baterie mai mare. La banii ăștia ar fi trebuit să aibă o baterie mai mare. Dacă Renault poate să-ți ofere o baterie de 87 de kWh la 45.000 de euro, și Volkswagen ar trebui să investească un pic mai mult în baterii, să încerce să ofere baterii mai mari. La ei, bateria asta este cea mai mare baterie pe care o au pe toate modelele electrice. Și ar trebui să aducă ceva în plus pe partea asta. Hyundai Ioniq 6 este al doilea model din tot line-up-ul de aici, de la Best Electric Car, sau ar trebui să spun abia al doilea model, care folosește o platformă de 800 de volți. E normal, este fratele lui EV9, construit pe aceeași platformă eGMP, și asta se cunoaște, pentru că dacă ne uităm la specificațiile tehnice, o să observăm că mașina asta are cea mai mare putere de încărcare. 233 de kW și ceva îmi spune că s-ar putea chiar mai bine. Spun asta pentru că în momentul de față există mașini care încarcă la peste 300 de kW pe 800 de volți și ăsta este unul dintre principalele avantaje ale acestei mașini în această competiție, respectiv faptul că este teoretic future-proof. Ce îmi place foarte mult la ea este faptul că are această arhitectură și este probabil, nu știu încă sigur, cea mai eficientă mașină de aici. Cel puțin din cifrele pe care le-am văzut până în acest moment, așa pare. Acum iarăși avem un consum de 15,6 kWh și ieri am avut undeva la 15,4 toată ziua. Dar ziua de azi nu s-a terminat. O să fac niște calcule și o să vă pun aici jos cât a consumat mașina asta în medie pe parcursul celor 2 zile. Dar este incredibil de eficientă. Are și o baterie făcută din mai multe module care e servisabilă, încă o chestie care nu e chiar mainstream în industrie în momentul de față. Și ce mai are ea special din punctul meu de vedere este designul. Și am spus doar special, n-am spus neapărat frumos sau urât. Designul întotdeauna o să fie o chestie extrem de subiectivă. Mie de la spate mi se pare că seamănă foarte mult cu un Porsche 911 Ducktail. Toată lumea a spus chestia asta, este evident când vezi eleronul din spate. Forma ei alungită o ajută foarte mult pe partea de coeficient de rezistență la înaintare. E 0,21, cel mai bun de aici, punct, și unul dintre cele mai bune din industrie. Și normal că toate chestiile astea o să o ajute să fie cât mai eficientă. Specificația modelului pe care îl testăm noi astăzi este 228 de cai, este un long range, da? 228 de cai putere, un singur motor pe puntea spate și 350 Nm cuplu. Bateria are 74 de kWh. Și dacă ne uităm că avem consum mediu de 15, asta înseamnă că poți să faci 500 de km constant cu mașina asta în ritmul ăsta de mers. Și s-a mers și pe drum expres, s-a mers și pe DN, s-au urcat, s-a coborât. Au fost 7 șoferi la volanul acestei mașini, stiluri diferite de condus și iată, media e undeva la 15-15 jumate. Mi se pare absolut fenomenal. Ai și o putere de încărcare foarte rapidă, deci din punctul ăsta de vedere aici avem regina concursului. Dacă tu vrei să-ți iei o mașină electrică care să aibă autonomie mare, consum mic, repet, e important consumul nu doar pentru autonomie, ci și pentru costuri, și vrei putere de încărcare rapidă, asta câștigă. Este la nivel cu Tesla, cu ce vreți voi, cu cele mai bune mașini din industrie. Dar nu are doar plusuri, are și minusuri. Respectiv, la interior mi se pare că materialele puteau fi de o calitate mai bună. Da, nu este nivelul de echipare de top, vorbim de un nivel de echipare premium. În România poziției premium, premium plus și luxury. Prețurile încep de la 45.000 de euro. Cât costă mașina asta? Este nivel de echipare premium. Da, singurul minus principal pe care l-ar remedia un nivel de echipare superior ar fi faptul că scaunele astea ar fi din piele și ar fi ventilate. În rest, calitatea materialului de la interior, bord, panouri de uși, plasticul de aici ar fi la fel. Nu este rău, dar se putea mai bine. Asta e impresia generală. Cam asta este principala critică. Și a doua critică este spațiul la cap în spate. M-am urcat mai devreme și mai aveam atingeam plafonul, depinde și de poziția în care stau. Dacă stau foarte drept, ating plafonul, nu am loc. Am foarte mult loc la picioare, în schimb, asta apreciez, platforma e
mare, adică mașina are 4855 de milimetri și are un apartament de 2,9 metri undeva pe acolo, e posibil să greșesc, dar e foarte, foarte lungă și te ajută chestia asta. Ei, și faptul că costă 45.000 de euro, sincer, nu cred că ai nevoie în mod special, de exemplu, de pachetul Luxury și vă spun de ce. Ai în plus așa, jante pe 20, vă spuneam, piele la interior pe scaune, plus scaune ventilate și nu mai știu exact dacă ai și trapă. Astea sunt principalele opțiuni în plus. Pentru 3.000 de euro, pentru că oricum mașina asta în România maxim costă în echipare Luxury 48.000 de euro. Iar la banii ăștia e un rival foarte puternic pentru Senicu, de care am vorbit mai devreme, care e și el 45.000, 47.000 cel pe care l-avem noi aici la test. E un rival foarte interesant și pentru MG4, care e 42.000 cu bateria de 77 de kW. Deci comparabilă cu asta. Așadar, dragii mei, o decizie foarte greu de luat astăzi. The next day. Abia m-am întors de la Ministerul Mediului, acolo unde am decernat premiile pentru Best Electric Car 2024 și, bineînțeles, trebuie să vorbim despre cum am jurizat. V-am spus deja, probabil la începutul clipului, dacă mi-aduc eu bine aminte, pentru că am avut câteva zile foarte aglomerate. A fost cea mai haotică experiență la Best Electric Car de până acum, cea mai aglomerată. N-am avut foarte mult timp la dispoziție și a fost 2 zile foarte încărcate. V-am spus deja că aceasta este cea mai grea ediție de până acum. Mi-a fost, zic eu, foarte, foarte greu să aleg o câștigătoare, pentru că mașinile au fost foarte echilibrate. Și, bineînțeles, juriul nu a ajuns la un consens. Ok, mai existau câțiva oameni care aveau păreri diferite, e normal să fie așa, e un juriu destul de variat, dar de multe ori ajungeam la un numitor comun. De data asta nu s-a întâmplat așa. Scorurile au fost foarte echilibrate. Și asta arată foarte multe lucruri. Arată faptul că, unul la mână, avem din ce în ce mai multe opțiuni foarte interesante pe piață. Doi la mână, arată faptul că se încinge foarte tare competiția și dacă în trecut, de exemplu, aveam mai multe mașini care participau la această finală construite pe platforme termice, acum a fost una singură. Deci se trece masiv pe platforme dedicate electrice. Dar asta este o veste foarte bună pentru noi, pentru clienți. Pentru că vom avea foarte multe opțiuni la dispoziție și concurența întotdeauna va duce la avantaje de preț, la creșterea competitivității, la creșterea tehnologiei foarte repede. Lucrurile evoluează incredibil de repede în această industrie. Da, turul nostru ne-a purtat pe drumuri din țară de toate tipurile. Am fost chiar și pe o zonă de off-road un pic accidental. Am mers pe un pod suspendat cu mașini de 2,8 tone, cu tot cu bagaje, ceea ce a fost o experiență, hai să-i spunem, interesantă. Eu nu am avut curaj să conduc nicio mașină pe acel pod. Au fost alții mai curajoși decât mine. Eu chiar trebuia să trec cu Kia EV9 peste podul ăla și am zis că eu nu fac chestia asta, nu vreau să risc, nu am de ce. Am observat că rețeaua a crescut foarte mult și asta se observă de la an la an atunci când facem noi aceste competiții. Rețeaua evoluează foarte repede. Nu am stat la coadă nicăieri, am avut stații de mare putere în Brașov și la Ploiești și mașinile s-au încărcat foarte repede și acolo se văd avantajele platformei pe 800 de volți. Kia EV9 trăgea cu 176 de kW dintr-un charger L-Drive, condițiile în care el avea un maxim de 180 disponibil și, apropo, EV9 putea să încarce cu mai mult. Da? Deci vorbim despre evoluții foarte, foarte interesante. Gândiți-vă că în mai puțin de o oră, la singurul pit stop pe care l-am făcut pentru încărcare în prima zi, în mai puțin de o oră am încărcat 7 mașini electrice până la 80%, folosind doar 4 porturi de încărcare. Da? Campion aici a fost EV9 la egalitate cu Ioniq 2. Da, deci lucrurile evoluează. Există acum și foarte multe soluții de finanțare de la Arval, partenerii noștri din acest experiment. Există în România dezvoltare de produse pentru mașini electrice de la Vitesco, pe care i-am vizitat din nou de data aceasta la Brașov și am văzut ce fac acolo. De exemplu, calculatorul de putere de pe Kia EV9 este făcut de ei, în timp ce
Invertorul de pe Renault Scenic este făcut tot de ei și așa mai departe și există mai multe componente de care n-au putut să ne spună deocamdată, folosite pe multe mașini. Da, deci lucrurile se mișcă în direcția bună din punctul meu de vedere și asta a fost cea mai complicată ediție pe care am avut-o de jurizat până acum. Și bineînțeles trebuie să vă explic și cum am gândit eu votul. Da? Probabil că mulți sunteți curioși cum am votat, de ce una, de ce nu cealaltă și o să o luăm treptat. În primul rând trebuie să vorbim despre cum se aleg concurenții care ajung în această etapă. Pentru că am explicat și în anii trecuți, scrie și pe site, dar aparent trebuie să vă spun de fiecare dată că apar tot timpul discuții în contradictoriu. De ce participă X, de ce nu participă Y, de ce prețuri mari, de ce prețuri mici și așa mai departe. În această competiție sunt înscrise automat toate mașinile pur electrice lansate în ultimul an calendaristic de la ultimul eveniment, deci de anul trecut din aprilie-mai. Toate mașinile care au fost lansate pe piața din România, da, au fost înscrise automat în această competiție. Important de menționat că trebuie să fie disponibile în România la momentul concursului. Da? Deci dacă se lansează 5.000 de mașini electrice în China, n-au cum să participe aici. Mașinile trebuie să fie noi. Da? Deci dacă, nu știu, anul ăsta s-a lansat Tesla Model 3 Highland, da? Care e considerat teoretic un model nou. Ei, anul ăsta ar fi putut să participe, anii viitori n-ar mai fi putut fi eligibilă. Așa se organizează toate concursurile de genul acesta în toată lumea, inclusiv World Car of the Year, World Car of the whatever. Toate concursurile de genul acesta exact la fel se organizează, pentru că trebuie testate cele mai noi modele. Nu poți să ai aceeași mașină în 5 ediții doar pentru că este foarte bună. Oamenii trebuie să vadă și celelalte mașini și de asta concursurile astea se fac anual. Este Best Electric Car 2024. Deci, mașini lansate în ultimul an. Apoi, după ce sunt înscrise toate aceste mașini, da, juriul votează finalistele, 7 finaliste și 2-3 rezerve. Pentru că de foarte multe ori s-a întâmplat să avem situații interesante. De exemplu, noi să votăm o mașină, ea să nu fie disponibilă pentru că n-a ajuns încă în România, sau să votăm o mașină și importatorul sau brandul să nu vrea să participe, cum s-a întâmplat cu Tesla anul acesta. Și atunci luăm rezervele alese deja. Deci se votează teoretic 7 mașini, dar practic noi oricum avem un punctaj cu toate, au fost undeva la 14 sau 15 mașini de toate și următoarele urcă în clasament pe măsură ce nu avem logistic disponibilă mașina sau importatorul nu este dispus să participe. Cam asta e. Asta ca să înlăturăm toate discuțiile că de ce sunt mașini scumpe, de ce sunt mașini ieftine. Apropo și de preț. Astea sunt prețurile. Mașinile electrice deocamdată nu sunt la fel de ieftine ca una electrică, dar se fac foarte mari progrese în acest sens. Anul acesta, concurența cea mai mare a fost la mașini între 40 și 50.000 de euro. Cea mai ieftină mașină a fost 42.000 de euro și a fost la egalitate MG4 cu Volvo EX30. Și ambele au versiuni și mai accesibile în gamă dacă te interesează. Cele pe care le-au trimis nouă au fost 42.000 de euro. Volvo începe de la 38.500, MG-ul de la 33-34.000 de euro. În funcție de configurație și baterie și specificații și așa mai departe. Există și mașini mai ieftine, dar, de exemplu, Megane E-Tech este una dintre cele mai ieftine alături de Spring. Megane E-Tech a mai participat, nu a ieșit model nou, nu aveam cum să o invităm din nou. Da? Și știu că există mașini foarte scumpe. Anul ăsta s-au temperat lucrurile. Anii trecuți am avut i7 de 190.000 de euro, am avut EQS de 200.000 de euro, am avut Q8, am avut multe mașini scumpe. Pentru că până la urmă sunt și acestea importante că ne arată încotro să țintim. Dar întotdeauna, eu cel puțin în jurizare și colegii mei din juriu au luat în considerare foarte mult prețul. Pentru că în România suntem în continuare foarte sensibili la acest aspect. Contează foarte mult prețul. Asta va dicta succesul sau lipsa acestuia pe piața din România. De asta, o să vedeți că o să vă explic imediat, atunci când am jurizat, am luat în considerare foarte mult și prețul. O să vedeți, o să vă pun pe ecran un tabel cu modul în care am punctat fiecare mașină, criteriile folosite și o să vedeți că am acolo, de exemplu, preț, dar am și ergonomie, am preț, am și design. Niciodată nu o să poți să faci o medie aritmetică, ci o medie ponderată, pentru că prețul dictează
în momentul de față și contează mult mai mult decât designul sau ergonomia. Bun, hai să mergem mai departe pentru că nu vreau să vă țin foarte mult. Hai să vedem cum am votat. Da? Pe locul 7 a fost BMW iX2. Motivele sunt foarte simple. Mașina nu este o mașină rea. Niciuna din mașinile de aici nu este rea. Pur și simplu, în comparație cu celelalte din acest concurs, începe să-și arate limitele. A fost singura mașină construită pe o platformă de termică. Asta se simte în anumite aspecte. Se simte în modul în care rulează peste anumite denivelări, se simte în modul în care se comportă software, hardware și așa mai departe, spațiul la interior. Sunt anumite limitări. Asta se simte și pe parte de future proofing. Dacă vreți să iei mașina cu o platformă jumic-juma, nu o să fii foarte confortabil. Dar, sincer, a fost surprinzător de eficientă per total. Consumul lui iX2 a fost pe cele 2 zile de concurs 18,2 kWh la 100 de km. De exemplu, a fost mai eficient decât Renault Scenic, care a avut 18,3. Diferența e foarte mică. Dar a fost acolo și Scenicul are platformă electrică dedicată la bază. Da? Deci a fost surprinzător de eficientă. Dar până la urmă, cele două chestii care m-au făcut să o depunctez cel mai mult au fost prețul. Vă spuneam, joacă un rol foarte important în jurizare. La 75.000 de euro era la vreo 8.000 de euro distanță de EV9, care este cu totul altă ligă. Da? Deci nu aveam cum să o pun pe locul 1 sau mai sus, glumesc bineînțeles. Și al doilea lucru a fost faptul că a fost singura care a avut o problemă tehnică. Respectiv, la ultima încărcare în Ploiești, nu a vrut să se mai încarce. N-a fost o problemă pentru că am reușit să ajungem în București cu ea, dar nici în momentul de față, când filmez acest clip, nu știu dacă s-a remediat problema, mașina mai avea 60 de km de autonomie rămași și nu știu dacă mai mergea să încarce. Iar asta este o problemă destul de grea, pentru că nu-ți permite să-ți continui călătoria. A mai fost o problemă la Renault Scenic, unde ecranul sistemului multimedia s-a închis, dar și-a revenit după 20 de minute cu mașina încuiată. Da, și aceasta a fost o problemă, dar nu este nici pe departe la fel de gravă ca lipsa încărcării. Pentru că dacă nu-ți merge ecranul sistemului multimedia, ok, poți să îți continui călătoria. Dacă nu poți să încarci, ai rămas acolo. Bun, trecem la Volvo EX30. O mașină impresionantă cu care am foarte multă experiență. V-am mai vorbit despre ea, nu mai trec foarte mult în detalii, o să vă spun doar cum am jurizat. A avut un consum foarte bun, 16,4 kWh, printre premiante, să-i spunem așa. Are un preț foarte bun, mai ales de pornire, 38.500 de euro. Mașina pe care am avut-o noi la test este un long range cu tracțiune în spate, pe care v-am mai prezentat-o pe canal și costa aproximativ 42.000 de euro. Iarăși, un preț foarte bun pentru un Volvo nou. Dar a avut și ceva probleme, iarăși, în comparație cu celelalte mașini. În primul rând, suspensia un pic moale. Mi-ar fi plăcut să fie adaptivă, pentru că pe anumite porțiuni, când mergi ceva mai dinamic, peste denivelări, că avem drumuri foarte proaste în România, îți dă o senzație de ezitare, așa, nu-ți inspiră siguranță de fiecare dată. Ergonomia este deficitară. Abordarea asta de tip Tesla, cu un singur ecran, fără instrumentar de bord, fără head-up display, cu toate controlele mutate în ecran, e interesantă, minimalistă, dar în folosirea ei îți creează câteva bătăi de cap și este foarte mică. Da? Pentru că la 42.000 de euro cât costă mașina asta, poți să ții mașini mult mai mari și cu platforme pe 800 de volți, nu 400 cum este cea a lui EX30. Da? Cam astea au fost criticele pentru Volvo EX30. Pe total, iarăși o mașină foarte bună, dar de asta s-a plasat pe locul 6. Apoi avem MG4. În topul meu a terminat pe 5. Iarăși, un preț foarte bun de pornire, dar cel testat a fost 42.000 de euro datorită bateriei de 77 de kWh și asta vine într-un singur nivel de echipare. La 42.000 de euro nu mai este atât de competitiv pe cât ai crede. Pentru că folosește o platformă care e deja veche, are undeva la 4 ani de zile MG4. Sigur, el a ajuns în România recent, dar mașina în sine are o platformă veche care își arată limitele în anumite aspecte. De exemplu, la interior, sistemul de infotainment și instrumentarul de bord par un pic improvizate și își arată vârsta, da, pe MG4. Nu spun că sunt rele, repet, nu. Dar comparativ cu celelalte,
începi să vezi niște diferențe. De asta este important să le testezi back-to-back, să vezi niște diferențe. Da? 4 ani pentru o platformă în ziua de azi este foarte mult, mai ales în zona electrice, unde se evoluează uriaș de la an la an. Și asta s-a văzut pe mașină. Dar per total o mașină ok, 16,1 kWh consum, un pic spre partea superioară a lucrurilor, dar în continuare cu bateria de 77 de kWh are o autonomie de 463 de km. Nici aici n-a fost neapărat, n-a stat cel mai bine, da? Dar a depășit celelalte două modele pe care le-am menționat mai devreme pe partea de autonomie. Volvo X30 a avut 390 de km autonomie, iar BMW iX2 a avut 363 de km autonomie în medie. Bun, trecem în partea de sus a clasamentului. Hyundai Ioniq 6 a terminat la mine pe locul 4. Da, foarte interesant, nu? V-am spus, e foarte greu. Hyundai Ioniq 6 este o mașină excelentă electrică. Are platforma iGMP la bază, este absolut genială, se conduce foarte bine și a fost cea mai eficientă mașină din concurs. 14,7 kWh la 100 de km. Asta înseamnă că a avut și autonomia cea mai mare pentru că are și o baterie mare, da? Peste 500 de km autonomie reală în aceste condiții de mers. Și am schimbat foarte mulți șoferi, am mers pe toate tipurile de drumuri. Deci impresionantă, foarte impresionantă. Are și cea mai rapidă încărcare. Absolut genial, trage cu o sete nemai văzută din stații. Dar are și câteva puncte mai puțin bune. În primul rând, autonomia și consumul ăla au fost obținute datorită modului în care am exploatat-o. Acel coeficient de rezistență aerodinamică a ajutat-o pentru că am mers foarte mult în afara orașului, n-am mers în oraș. Dar dacă ți-ai cumpărat mașina să o folosești zilnic, probabil ai folosit-o și prin oraș foarte mult și iar mai scădea avantajul de eficiență față de celelalte mașini. Da? Acea formă foarte rotunjită o ajută în afara orașului. În oraș avantajele le vei vedea foarte puțin pe partea asta. Și presupun eu, nu știu încă, o să o luăm la test, presupun că consumul va crește în oraș și se va mai apropia de rivale. Apoi, calitatea interiorului e sub media mașinilor din zona de 40-50 de mii de euro. Ba chiar aș spune că și MG4 e un pic peste la calitatea materialelor și finisajelor de la interior. Foarte mult plastic, canost, scaune îmbrăcate în tapiserie textilă. Nu e neapărat o problemă, dar există și tapiserie textilă de calitate mai bună, cum era pe Renault Scenic, de exemplu. Da? Deci se pot folosi anumite materiale, dar să le dai o altă față. Infotainmentul, iarăși, greoi de folosit. Și de ce vorbesc de infotainment? Și s-a dovedit un element foarte interesant, pentru că e o chestie de care te lovești zilnic. De eficiență și puterea de încărcare foarte interesantă, chiar și peste 90%, nu o să te lovești zilnic, dar de infotainmentul lent, în care ți-e greu să bagi o destinație și așa mai departe, sau n-ai o rezoluție genială, te vei lovi zilnic. Și am luat și chestia asta în calcul. Cum o va folosi un utilizator? Ce îl va enerva zilnic? Cu ce se va confrunta cel mai mult? Și a trebuit să o penalizez pentru chestia asta. Apoi, forma aceea aerodinamică de la exterior înseamnă că ai un portbagaj mic, 400 de litri. Era cel mai mic exceptând de X30, aproape cel mai mic portbagaj și pentru o mașină atât de mare este ridicol de mic. Apoi, spațiu foarte puțin la cap în spate. Iarăși, tot din cauza acelei forme. Sigur, ai foarte mult spațiu la picioare, dar dacă ai un tors ceva mai înalt, e complicat. Și din păcate, așa am punctat eu Hyundai Ioniq 6. Trecem la locul 3. Loc 3 care a fost ocupat în viziunea mea de Volkswagen ID7 și marea mea surpriză la acest eveniment. Am mai avut experiență cu ID-urile, cu ID3, cu ID4, cu ID5, ID5 GTX. Toate au avut câteva minusuri interesante. ID7 este absolut genial. Este nava purtătoare de drapel a celor de la Volkswagen. O limuzină adevărată pentru călătorii lungi, mi se pare absolut genială, super confortabilă și silențioasă. Spațioasă, destul spațiu la interior, poate un pic limitat în zona capului, dar nu foarte mult. Incredibil de eficientă. Și aici am votat-o Best Range pentru titlul de Best Electric Range, pentru că am luat în considerare și dimensiunile.
și a fost a doua cea mai eficientă din concurs. Ioniq 6 a avut 14,7 kWh consum, aceasta a avut 15,7 și o mașină considerabil mai mare decât Ioniq 6. Deci, impresionantă din punctul ăsta de vedere. Și atunci, care ar putea fi criticile? Păi sunt foarte simple. În primul rând, vorbim de un preț mare. Și, vă spuneam, în jurizarea mea a jucat un rol foarte important și prețul. 68.500 de euro versiunea testată de noi, prețurile încep de la vreo 55.000 de euro. E peste medie, este serios peste medie, este pentru premianți. Apoi, nu e pentru oricine, e o mașină lungă, care va fi greoi de folosit în oraș. Nu la fel de rău ca un EV 9, dar ar putea pune anumite probleme în anumite situații și ați văzut că e destul de mare și în înălțime e aproape cât un crossover. Și cel mai important lucru, ergonomia. Ergonomia este în continuare deficitară. Sistemul de infotainment a fost reglat de cei de la Volkswagen, v-am spus despre el, funcționează ok, nu știu ce. Dar ergonomia în continuare te va face de cap, cel puțin până te obișnuiești. Butoanele sensibile la atingere de pe volan sunt activate foarte des, cel puțin de mine, pentru că îmi țin mâinile corect pe volan la 3 și la 9 și am partea asta a mâinilor foarte aproape de butoane. Și pe lângă asta, butoanele de la volum, temperatură, vrei să ajustezi temperatura, da? În habitaclu. Dacă vrei să o reglezi și tu și pasagerul tău în același timp, nu merge, trebuie să o faceți pe rând. Sau, de exemplu, dacă vrei să reglezi geamurile, da? Ai un singur controller, cum e pe toate ID-urile, apeși pe un buton ca să le controlezi pe cele din spate. Dar nu apeși pe un buton, pentru că este un buton sensibil la atingere. Și dacă ții mâna pe cotieră și atingi din greșeală, și am făcut asta de câteva ori, o să activezi geamurile din spate, ajungi, nu știu, la o barieră să deschizi, să îți iei un tichet, apeși, pac, să deschizi geamul din spate, să apeși iar părier, să ridici, să... Nu e ok. Iar astea sunt lucruri de care te vei lovi zilnic. Și în experiența generală a lucrurilor te vor face de cap. Bun, și locul 2, Kia EV9, din punctul meu de vedere. Din punctul meu de vedere, și v-am mai spus chestia asta, mașina asta este cea mai bună din toate. Deci face toate lucrurile. Are suspensie de ID7, super confortabilă și rafinată. Are spațiu cât un X7. Are o baterie uriașă care oferă și o autonomie, stați să verific, de 465 de km am avut. Deci foarte aproape și de premiante. Da? Sigur, consumă mai mult pe medie, a avut 20,8, dar are o baterie mai mare care o ajută să obțină o autonomie decentă. Încărcare foarte rapidă, platformă pe 800 de volți, toată tehnologia de care ai putea avea nevoie, asistență la rulare, tot ce trebuie. Mie îmi place și designul la ea, faptul că ai 6 scaune individuale în spate, în mașină, absolut genială. Este, cu adevărat, din punctul meu de vedere, a fost cea mai bună, punct. Dar e scumpă, e normal să fie, între 83.000 și 90.000 variantele pe care le-am testat noi, și este imposibil de folosit zilnic într-un oraș precum Bucureștiul. Așa că devine o mașină de nișă per total, da? Pentru că îți va fi incredibil de greu să o folosești prin București. Sau printr-un orice oraș aglomerat, pentru că e mare, lată, înaltă, e greu, e foarte greu să o folosești. Din cauza asta am pus-o pe locul 2. Iar pe locul 1, așa cum ați aflat deja, Renault Scenic E-Tech. Din punctul meu de vedere, am votat-o pe locul 1 pentru că are pachetul complet, cel mai complet dintre toate. Și o să începem vorbind despre caracteristicile unice pe care ți le oferă. Are mai mult spațiu la cap decât Ioniq 6 și ID7. E important pe partea de practicalitate. Are spațiu destul la picioare, mai puțin decât în ID7 și în Ioniq 6, dar oricum, din punctul meu de vedere, n-ai nevoie de atât de mult spațiu decât dacă ești un fotomodel cu 2 metri de picioare. Apoi, spațiu generos în portbagaj care m-a făcut să o aleg în fața lui Ioniq 6, pentru că Ioniq 6 era bara cu Scenic-ul până am început să pun lucrurile pe hârtie. O baterie uriașă, a doua cea mai mare baterie din concurs la 45.000 de euro preț de pornire. 87 de kWh. Mai mult decât atât, are o încărcare rapidă. Nu e cea mai mare valoare, are doar 150 de kW maxim, dar are o curbă de încărcare foarte bine optimizată și păstrează o valoare mare cam pe foarte mare parte din parcurs, din încărcare. Asta contează la sfârșitul zilei, cât de susținută e rata de încărcare. Are o suspensie impecabilă, deja mă așteptam la chestia asta după ce am testat Meganul. Are tehnologie la bord impecabilă, cel mai bun sistem de infotainment, cel mai bun instrumentar de bord, cu animații drăguțe,
grafică bună, Android integrată în ele, adică poți să-ți instalezi toate aplicațiile direct pe mașină. La fel și la EX30 sunt similare. Dar aici avem și instrumentar de bord, ce să vezi. Deci și pe partea de ergonomie câștigă în fața lui EX30, de exemplu, dacă vorbim de interior. Autonomie de 481 de km pe parcursul acestor 2 zile, aproape 500 de km, mi se pare absolutamente de ajuns și are un preț foarte bun. Asta arată cât de mult au evoluat electricele. De exemplu, mașina pe care am testat-o noi, 47.500 de euro. În echipare Esprit Alpine, deci top, da? Ei, dacă îți configurezi un Austral, Esprit Alpine, top, 200 de cai mild hybrid, 42.000 de euro. Asta are 218 cai, da, electrica și în același nivel de echipare este cu 5.000 de euro mai scumpă, dar în România primești bonus de la stat 5.000 de euro și ajungi la același preț cu un Austral. Deci poți să-ți iei electrică la bani de termică, ceva ce nu prea se mai întâmplă. Și bineînțeles, încă un motiv pentru care am ales este segmentul în care operează. E un crossover, spuneți cum vreți, care operează în segmentul C, cel mai disputat în acest moment în industria auto. Și va fi extrem de populară și poate face o schimbare, poate avea un impact în industria auto, în electrificare. Cam asta a fost ediția de anul acesta. Vă las și buletinul meu de vot să îl vedeți exact cum am diferențiat mașinile și repet, chiar dacă pe hârtie Evo 9 a ieșit pe locul 1, pentru că obiectiv este cea mai bună mașină dintre toate, ponderea categoriilor nu este egală și atunci a trebuit să iau prețul mai mult în calcul, ergonomia din punctul meu de vedere, sistemul de infotainment și așa mai departe, dar prețul în primul rând, și așa am ajuns eu la concluzia asta. Dacă sunteți de acord sau nu, nu știu. Vreau să-mi spuneți voi în comentarii. Cert este că experiența asta mi-a arătat faptul că tehnologia evoluează incredibil de la an la an. Mi-a arătat că concurența este din ce în ce mai acerbă și mi-a arătat faptul că interesul pentru ele este foarte mare, iar infrastructura din punctul meu de vedere începe să o ia înaintea pieței. Cam atât. Spuneți-mi ce părere aveți, cum ați fi votat voi și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe. Eu acum o să mă duc să mă culc pentru că sunt mort de somn. Ne auzim data viitoare. Ciao!